Salut, sunt Metin și am revenit cu analiza de duminică. Începem cu dolarul. Ok. Vedem pe daily că prețul era undeva pe aici când am făcut ultima analiză. N-a ajuns să urce până în zona unde mă așteptam eu, de unde mă așteptam eu să reacționeze. A luat high-urile astea, o să le vedeți pe 4 hour mai bine, despre care vă vorbeam. Și a făcut un minim nou. Acum mă aștept să continue până în zona asta aici, până în 89670. Ok, 4 hour. Pe 4 hour vedem că am avut scenariul a fost respectat, despre care vă vorbeam, era aici prețul când am făcut ultima analiză și v-am spus că mă aștept fie să dea prețul direct în high-urile astea, fie să facă un retracement și după să se ducă în ele. Și vedem că a făcut retracementul, a dat un breaker, după a luat high-urile cu wick-ul ăla, vedeți că e peste linia asta neagră. Sincer mă așteptam să mai crească puțin de acolo, nu, da, văd că a luat lichiditatea și după a căzut direct. No, așa. Pe euro vedem că euro a scăzut sub low ăsta, a luat lichiditatea și după i-a dat în sus. Acum mă aștept ca pe viitor apropiat să ia și high-ul ăsta, având în vedere că nu a coborât direct. Adică săptămâna viitoare ori o să aibă o coborâre super bruscă, începând de luni, ori o să se joace fie puțin în range, fie face un mic retracement și după îi dă în sus. Și pe euro am avut un setup din analiza trecută. Aici era prețul când filmam. Și v-am spus că, la fel ca și pe dolar, mă aștept fie să se ducă direct în low ăsta, fie să facă retracement în breaker și după să ia targetul. Și vedem că s-a dus, s-a respectat super frumos pe 4 hour breaker-ul și după i-a dat în target. La fel și aici mă așteptam ca euro să mai scadă, eventual să ia și high-ul ăsta, chiar dacă nu era un target principal, era așa ceva extended. Dar vedem că după ce a luat low-ul ăsta s-a consolidat puțin și ne-a dat în sus. Pe timeframe mai mic nu prea sunt multe chestii de zis, că e urcarea asta super bruscă, nu prea am ce să analizez aici. Ok, pe liră vedem că vineri au avut urcarea asta bruscă. Mă așteptam ca asta să se întâmple, dar nu mă gândeam că o să se întâmple de săptămâna asta, săptămâna care o să înceapă. Dar vedem că vineri a dat direct în sus. Dăm pe 4 hour. Eu de 2 săptămâni aștept ca GBP-USD să ajungă în zona asta. Am avut și niște intrări pe aici de long care cu 2 săptămâni și m-au scos. După care vedem că prețul s-a dus sub low-ul ăsta, a crescut puțin, consolidare și după aia a dat direct în sus. Mi-am dat seama după consolidarea asta că până la urmă aici e un fel de acumulare și că prețul să se ducă super tare în sus, dar nu mă așteptam să o facă de vineri, mă așteptam să rămână în range-ul ăla. Ok, pe H1 la fel nu prea sunt chestii de zis, avem urcarea asta bruscă. Pe GPSD, chiar dacă nu am avut un setup din filmarea trecută, am prins un trade luni pe la ora 9-10 așa, un setup de 2.6 care s-a dus direct, nu prea a stat pe gânduri în take profit. Mă gândeam că ca și target am avut high-ul ăsta de aici, n-am vrut să extind prea mult. Și după marți, la fel, tot în jurul orei 9 sau 10, am avut setup-ul ăsta de short, doar că nu mi-a atins orderul.
l-a ratat cu vreo 2 pips. Trist, dar asta e. Și ăsta la fel era direct în take profit, nu stătea pe gânduri, adică era take profit în 30 de minute, ceva de genul. Pe care vedem că pe Gio a fost s-a mișcat super ciudat după. Aici a avut chestia asta, a luat lichiditatea și de sus și de jos, a scos pe toată lumea din piață, bine, nu pe cei care aveau stop loss-urile sub low-ul ăsta, dar în rest, cine a pus stop loss aici a fost mort. Și după vedem că a avut puțin repricing, retracement și după aia a dat în sus. Pe Gio mă aștept să ajung în high-ul ăsta de aici. Vedem că încă n-a luat lichiditatea din punctul ăsta, mai avem 2 puncte de lichiditate. Mă gândesc că, având în vedere mișcarea asta super puternică, mă gândesc că la fel e posibil să-i dea direct, fără retracement. Eu sper să facă retracement ca să pot să intru și eu, sau măcar să fac o mică consolidare ca să găsesc o intrare pe timeframe mai mic. Și ăsta aur. Aurul a avut niște mișcări mai abstracte săptămâna asta. Prețul aici, când făceam eu analiza, a avut urcare de luni, a luat lichiditatea de aici, după care a început să coboare. Eu am crezut că o să coboare înapoi în low ăsta. Am deschis niște poziții mai mici de short undeva în zona asta. Da, am fost până la urmă, mi-am luat stop loss. Și vedem că după a avut numai urcări de-astea bruște. A avut puțină acumulare și după aia urcat brusc. Pe viitor goldul mă gândesc că o să-i dea în high ăsta, altfel nu avea sens să se miște așa. Dacă se ducea doar după high ăsta, începea coborârea, nu mai se ducea și săptămâna asta în sus. Și să vedem pe săptămâna viitoare cum se mișcă. Sper să nu se mai miște maniera asta, adică nu mai urcare și așa, fără să dea setup, că altfel nu voi putea găsi niciun setup, nimic, să intru long. Și cam asta a fost, vă salut!